Iar o femeie a murit după ce bradul de Crăciun din centrul vechi al unui oraș belgian s-a prăbușit. Alte două femei au fost rănite ușor de căderea pomului. O înregistrare video surprinsă de o cameră de supraveghere arată cum bradul, puternic iluminat și cu o înălțime de 20 de metri, se înclină într-o primă fază, iar apoi se prăbușește brusc chiar lângă standurile târgului de Crăciun din centrul istoric al orașului. Victima decedată era o locuitoare a orașului și avea 63 de ani.